Ok, copiii au ieșit din testul lor. Cum a mers, Elena? Ușor. Testul a fost ușor. Foarte ușor. Ce ați făcut acolo? Dă-mi un exemplu, o întrebare. Erau spații care erau goale și trebuia să le completăm să are sens. Ar fi fost ok și pentru mine o străină? Sau prea grea pentru mine testul ăsta? Prea grea pentru mine? Da? Eu sunt de acord, sigur că prea grea. Eu aș putea fac testul ăsta. E corect, Daniel, cum am zis? Dacă aș fi putut să fac testul. Câți ani ai tu, Dor? Eu am 10 ani, Și cum a găsit testul? a fost lung, doar că mi-a plăcut să-l fac, că ne mutăm în România și la școală cred că o să mă ajute foarte mult. Și cât timp a stat în Marea Britanie? Păi exact 9 ani și 3 luni, Adică toată viața ta aproape. da.